pe telefon. În sfârșit e aici lângă mine cu laptopul lui șmecherul și cu al meu. Care nu putem zice ce sunt pentru că e ilegal. Ce? Zici ce tipul sunt? Asta nu e ilegal, asta tot lumea știe. Păi ce cred că avem pe canal, știe toată lumea ce laptop am. Creier, ok. Bun. Și te uitați că ce bogați suntem, ne-am luat niște mașini de-astea. Uitați-vă, arăt. Wow, cât costă. Bă, ești aici mașină, dar nu poți să te fur. Cum? Și uitați, eu mi-am schimbat lucruri. Stai un pic, mă uit puțin pe mine. Perfect! Cum să văd mașina Roblox a 2000? Cred. Oh, salut! Bun. V-am arătat câți mașini. Asta, uitați. Uitați, deci asta vă prezint. Uite-te. Așa, deci, dar nu și mă uit pe ecranul lui și mă mișc mai ciudat decât orice. Ok, deci vom urca să mai întâi aici. Apoi dați un like și abonați. Ca să ne îndrăgem și să nu murim absolut deloc. Și știm că Roblox nu e falling damage, ok? Doar în unele jocuri specifice. Deci ok, deci cum să spargeți o mașină? Deci săriți, dați aici, apăsați butonul de like și de subscribe ca să meargă. Ca să ne spargem făcile. Oh my god! Fix pe geam! Oh my god, life hack! Ce? Luna roșie! Da, bine, asta e și la mine, la mine mai mare, asta. Wow, ok! Ce râs, hai și tu! Hai că... Ok, uitați, mi-am schimbat look-ul, mi-am schimbat aseară. O stau aici în spatele tău. Și eu am confeti ieșind din mine. Știu că e cam ciudat, dar și în episodul de astăzi o să-mi cumpăr o nouă casă, precum al lui Digel, al lui Miau. Digel? Ce Digelul tău? Ce poți zic sarmale? De ce am zis Digel la mașina roz, chiar dacă nu este al meu? Oh, scuze, domnule sarmale, am eu mâncare. Bă. Uitați, deci voi știați că în Adopt.me există o casă mai ieftină decât un Big Gift, ceea ce mi se pare cam prea ciudat, adică casa asta, care, sincer să fiu, Bea. e Big Nu e. Ba, am să am capul mare, știu. Da, deci am capul mare. Acum trebuie să duc efectul să consider că nu-mi place. Ui. Gata. Cum ți facem capul înapoi? Stai în locului. Ok, ne reîntoarcem imediat. După scurtă pauză. Ok, de publicitate. Ok, bun. Stai, da, un pic am primit niște bani și tot. Ok, și eu am primit aici. Bănutul. Ok. Mergi! Și acum, hai să vedem rezultatele. Unde a dispărut? Are capul înapoi, cum trebuia. Știu, pentru că ăsta se pe capul meu și mine. Normal. Vreți să-ți mai fac o dată? Nu. Nu și mie cap. Nu trebuie să... Vino! Nu funcționează. Vino încoa, urâtule. Vino încoa, urâtule. Ce zici așa? Sau pisică. Buci. Bun. Nu bun. Ok, asta ce vrem de un concurs. Cel care câștigă primește un pet. Bine, în episodul trecut. Și uitați cum arată
acest animal miroși boșilan. Uitați, miroși boșilan, ce era? Nu știu, asta am inventat de acum. Ok, o să câștig. Ce? Bă, n-am voie să inventez chestii pe moment sau ce? Că te mușcă vulpița. Te mușcă. Uite, vrei asta? Bingo. Ding, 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 ding. Dingă-lingă. O vrei Marcela? E animal tău. Da, nu da niciodată, nu vrei nici vești Marcela mea. Cam Marcela. Acum nu mi-a mai bine, era mai bine. Cam Marcela. De ce? Hai un pic, o să fac repede ceva. Nu veni spre mine, te rog frumos. Bine, mă teleportez undeva. Red Panda, serios. Davanti gaming, tipo, că te văd șobolanie. Ia merge. Spirit. A mers! Uită-te! The Monkey Gaming e foame. Cine vrea să ajunge acest animal trebuie să dea un like și un comentariu. Și să aboneze. Uitați cum o face. Eu vreau să... Haideți să... Ce înseamnă What? Mergi că dacă nu l-ai pus. Vien. Dă vin aici la mine, bă! Calcă-te, bă! Uite cum a intrat. Uite. What? Dacă nu vii aici, te chibadi dispare. Vreau să fac. Uitați-l, bă, domnul Pet. Uitați-vă, Pet. Ok, vin. Un cal merge, cal a ajuns. Ok, stai aici. 26 de minute, nu stau niciodată aici. 26, uite, 13 minute, mai bine. Dar nu primim bomboane. Ba da, uite, vină după mine ca să primesc 971 de bombonici. Bă, știu că de 200 gram, acum 545. Ce e asta? By Candy! Nu mă interesează ce spui! Nu mi-a dat! Pentru că când, nici mie nu mi-a dat astăzi când trebuia. Ai plan! Deci în episodul trecut mi-ai zis că ai acum 771. Vecinosule! Mi-am consumat! Pe ce te-ai? Nu-mi zic să cătesc pe astea! Ia să văd în inventarul tău. Hai puțin. Am cumpărat una că îmi plăcea. Uite, așa. Am mai multe decât tine. Am mai multe bomboane decât tine. Eu acum vede că mi-a cumpărat asta și îmi place. Acum ce faci? O să dau una cu ea pentru că ai făcut rău. Îmi sparge capul. Bun, hai. Ok, bun. Veniți după mine, o să vă arăt un life hack foarte șmecher pe a dormi. Scrie ceva pe chat, că e foarte multe chestii pe chat. Uite, o să scriu eu. Scrie doar sau doar am scris să... Nu poți scrie subscribe. Am pus... Uitați, fiți atenți. Puneți așa, dacă era fix așa, nu știu, dar știu că era așa. Uite, bară clear. Uite chat-ul! Ia, scrie orice. Scrie acum, știu. Stai un pic, nu l-am găsit la cineva. Scrieți bară, stați un pic, bară, slide. Nu merge. O să-ți aduc ceva, un life hack.
Ba nu like. Bun, hai deodată. Că n-am făcut nimic până acum. Și de când îl filmăm? Ok, te rog frumos să mă ajuți. Ok? Un nou spart. Ok, domnul meu, care ține. Nu e cine. Eu n-am niciunul. Ești rău. Deci eu numai de gamer pet am doar o maimuță. Am câinele Gucci, care mi-a dat cu... Gucci, am o biciclă. La pe City, care e pre-adolescent. Ca cine. Nu, sunt... Îl am pe Dog și nou născut și este... Marcela. Da. Care e doar... E doar bebelușul soare. E neunăscut. Eu am numai câțiva peți. Și tu ai asta de mii de peți. Unde cam? Stai să găsim numărul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Nu sunt așa de mulți. Dar tu cu... Da, vreau și un pumpkin. Hai, pumpkin. Nu. Ok. Trebuie să faci challenge-uri din... de acolo de la Halloween. Ok, uite ce fac. O facem. Ce? Ai până pe asta? Eu m-am dus deja. Am ajuns. Gata, bine, gata, așa. Acum ce trebuie să fac? Faci asta? Nu, vreau să fac și eu challenge. Da, deci faci challenge-uri, trebuie să încep mai întâi cu chestia asta. Ba nu. Ba da, așa am făcut eu. Ba nu. Zi adevărul. Ah, uite, chiar așa am făcut. Nu e așa? Nu, zi adevărul acum cum trebuie să le fac. Te duci aici, Da? stai 8 minute și 42 de secunde și gata. Și apoi încep challenge-ul, termin și gata. Și atât doar cam tot ce trebuie să fac. Da. Nu e cam prea lung ce trebuie să fac, așa că facem asta la sfârșitul episodului. Sau... Eu mai trebuie să filmez exemplu 8 minute, deci... Ce spune aici 8 minute? Citim o carte. O carte interesant despre Da Vinci. Vreau să Leonardo da Vinci sau cine? Nu, Da Vinci, așa mă numesc eu. Așa e numele meu E. mijlociu. Vină puțin. Atunci numele meu mijlociu este Gamer. A? Ok, vină puțin la mine. Ce Hai, fec! Toate-mă! Și eu pot să fac asta. Ba nu poți! Ba da, uite-te. Ba nu poți! Și are ăsta al meu, uite-te. Bă, nu pot să zbor cu chestiile. Barabim, barabum. Ce barabim, barabum, bum, bum, bisesc. Pentru meu a nebunit. Mă duc și eu. Uite, pot să fac și eu like hack-ul. Ok, așteptăm un pic, 10 ore, jumate. Așa! Ghide și WhatsApp. Nu știi să faci. Ba da! Așteaptă 10 ore și gata, l-am făcut apoi după aceea 10 ore. 10 hours later. Ce-ai, bre? Ce-ai scris aici? Ce-ai, bre? Ce e asta? Deci mai întâi, stai puțin că scrii ceva aici. Ce-ai, bre? Ce sus ai? Bă, ai și un ceai? Ce vrei? Da-mi și mie. Sunt prea mult la glume. Sunt prea amuzant. Știi cum să te chema atunci pe tine? Cum? Dimeții. De ce nu Luan? Pentru că din casa Lauri, acum tu tot să zici despre casa Lauri. Zi la fiecare. Zi mai mult, bă, zi mai mult. Ce vrei? Ce-i bre? Ce ai vrei? Ce-i bre? N-am înțeles. Cine
ce te Acum tu mai să ia despre casa la complexul Nepale. Mă flexeze. Ce-ai bă de flexezi? Văd pe bomber, bă, vrei să de ce vorbești cu mine? N-am vorbit urât. În fine, trecem peste. Să trecem pe ăsta toate porcările din viața noastră și să-i pe Eu unde mă duc eu? Uite, la Baby Shop e ceva ciudat. O să-i dau la Andrei ceva de mâncare. Oh my god, e dată de băbăruș. Da, pentru că îi place mult lui Andrei. Bă, stai puțin, am vorbit cu Eda, stai bă, vrei tu Andrei, Eda? Ia, mănâncă, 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 mănâncă. Iam, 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 ce bună-i. Am mâncat-o eu. O să-i cumpărăm din nou lui The Gamer, să-i cumpărăm. Deci The Gamer vine la copică. Oh my god. Vine la copică. Băi! Vine la copică. Eu sunt atât de mare încât stau și cu stau cu pielea prin motocicletă. Vino la Și am și carinet. Vino la păpică. Vino la păpică. Aoleu. Salut! Vino la păpică. Ne băgăm în șur. Eu câinele, Nu da? da! E la mine, bă, câinele, e la mine. Pentru că Uite, uite-l. el e încet, e gata să e portat și el. Ok, o să vin și mai rapid la tine. Vino să mănânci, că nu știu ce stau dacă nu vii să mănânci. Păi nici măcar nu te sunt. Așa te pe la mine, bă! Așa trebuie. Hai, mănâncă! Nu! Nu, dar s-a dat mănâncă, mănâncă. Mai am nevoie de 2 bani! Până pot să-mi cumpăr casa! Să-mi dai ceva, ca să te înveselești. Iată exemplu. Vino aici! Vino aici că vreau să zic ceva la ureche. Nu, că vrei să-mi Nu, dai nu, chiar nu realitate, stai pe noi. Ok, hai. Deci. Am fugit. Andrei, te rog! Să-mi dai ceva cadou. De ce am zis la Andrei la... Cam să zice asta. Bine, hai dăm. Hai dăm chestia aia ciudată. Să dau înapoi. Poți să-mi iei mâna. Nu poate. Ce-ai venit macea? Te rog, nu da asta, că m-a aruncat la gunoi. Nu era pentru că poate e foame la fetul tău. Mănâncă la fel. Nu era pentru să vezi dacă îi place. Deci feed, baby food. Baby food, mâna. This is not safe for your pet. Mănâncă-l tu atunci. O să mănânci, mă. Trebuie să moară câinele! Uite, să mănânc chiar, să vezi cum merge. O să-l mănânc chiar și o să devină un bebe. O să dau peste tot. Deci, ia stai, unde să dau baby formula? Ne încuia casa. Știu, am cuiat casa, ca să nu mai vin. Dar știi ce pot să fac? Pot să fac asta. Să date pe la mine? Da, am vist că ai un moment de stai. Ok. Stai puțin, că dau un reset. Ehe, boa! Mi-a dat un reset să vezi ce o să fac. Chiar. Spală-te câinele! Spală-te câine! Așa, gata. Așteaptă 10 miliarde de ore până când mă gândesc cum joc. Bă, dar de ce face de ce câinele ăsta nici nu știe să dea drumul la lumii? Ce s-a întâmplat? Ești la copile? Bă, eu zbor! Am făcut apa 2000! Am făcut apa 2000. Dau teleport. Deci că te teleportezi la cineva în casă. Merge. Cu casa încuiată. Edita. Și în casa ta. De unlock! Nu. Hai, deodată. Nu, că tu vrei să-mi dai adă, baby. Am mâncat-o, știi? Am mâncat.
Uită-te! Casele noastre zboară și am picat. Totuși o să-mi iau o altă casă. Jocul e stricat. O să nu ne duci, dar nu te. Păi stai să-mi cumpăr. Uitați, deci intră înapoi în Adopt Me. Bă, deși am filmat 20 minute, nu-i prea mult. Ne jucăm și am zis că facem și un video. Nu, că nu mai facem, că e prea mult. Te rog! Facem la mulțumit. Nu, că altfel, dacă nu facem Tibadi dispar. Nu că Tibadi dispar. What? Tibat diti spar. Înseamnă că te bat, deci te spar. Că te bat, asta înseamnă că te Și spar. te mănânc? Bă, mie cam mult, mă. Deci e tot încuiat de casa? Buah. Stai puțin ca să... Deci, Deci intră în casa mea. casa mea. Stai, ce? E casa mea. Deci, friends. Da. Da, așteaptă. Stai că am dat de la mult. Și-am arătat la Grecu. Stai puțin. Nu pe gata. Am ieșit repede din casă. Am fi putut? Velo. Acum o să intră cât vreau. Am vrut să ies eu. Te rog, gata. Bine, ok, gata. Hai să facem o dată mini-game, zic că nu am voie să... O să să-mi fac casa repede. Și nu știu că sunt niciodată. Nici n-am mulți bani. Și știi cât vrea să se facă Se gândesc că ăsta da știu. o oră. Bag snowflake. Gata, bag snowflake. Și într-o oră nu putem face video. De ce vă că trebuie să se porteze ăla? Portezi, ce ca mine. Portezi? Poți să portezi. De ce? Și de ce? Mă întreb și ceva. De ce Moș Crăciun ești tot în costum de baie? Bine, iarna și tu ești tot în costum de baie. Ce? Și vine și Halloween-ul mâine și ce? La mulți ani tuturor spiritelor care te urmăresc. Dacă au murit. Trebuie să nu Boca de ei. O să zicem despre cine spune care? O să zic eu despre pisica, despre cele 11 pisici ale mele. N-ai 11 pisici. Am avut. Și din canale 11 pisici. A, bine, bă, dar asta... Ca ivești pe pereți. Vrei să fac casa cu... Ivești pe pereți. Vrei să fac casa cu susul în jos? Zi. Vrei să fac casa cu susul în jos? Să vezi cum arată? Nu prea. Eu vreau. Și-au toți sfârșit niște bănuți. Ok, deci fac casa Tot cu susul. poți să compător veceu. Vecheu. Poți să-i cumperi nume veceu. Ăla este o toaletă modernă. Care costă și 800 de lei. Și că costă 100 de lei la ăsta. Ia uite. Nu la ăsta, la toaleta aia costă 100 de lei. Deci ce patroz. Deci edit. Punem. Punem perfect. Perfect. Basic. Consum cam practic toți bani dacă nu pun aici. Așa o să pun basic. Rotate. E perfect.
self for 0, bă, 0, bă. Așa. Change color. Roșu. Așa. Bombara, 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 bombara. Asta de ți-ai pus aia pe tavan. Mai nu doar aia. Bă, băiatule. Bă, băiat. Bă, de ce am scris bă? Ești cel mai prost scriitor din lume. De ce e masa asta așa pusă, bă? Așa. Ca să fie pe urmă. Turn on. Păi, de ce nu merge nimic? Nu merge nimic să-i dați. Turn on. Nu merge nimic. Bă. Oh my god, trebuie să-mi schimb asta, că e prea pusă greșit. Așa, bun. Poți să intri prin nu știu jocul ăsta, adică total normal. Și când te uiți pe mungeam efective, nu mai cer și atât. Perfect. Total normal. Ok. În jocul acesta care a încălcat legile fizicii. Pentru că poți să pui chestii pe... Da, asta ziceam și nu pică. Da, e cam ciudat. Pentru un joc de 2 lei jumate. Și că e 2 lei Roblox-ul. E mai mult. Gine. E free. Deci e gratis, ok? Jocul ăsta e pe total gratis. Vă puteți juca până... Dacă vrei să cumperi Robux, e mai bine. Trebuie să aveți ori pe 2012 Andrei, ori dacă e cu litere mici sau pe XX Killer. O să scriu și numele. Uite cum am pus ușile. Mamă, nu stau. Deci toate casele cu sună în jos. Deci să un TV șmecher. Oh! Nu știu cum mă aranjez apoi. Cheap TV, normal TV, stylish TV. O să încerc să... Deci de ce efectiv jocul ăsta zice... Deci un gingerbread TV e mai ieftin decât efectiv un deluxe TV care este efectiv băgat în dulap. Păi așa are și al meu. Bă, frate, stai că trebuie să fac eu setup de gaming, bă! Setup de gaming băsus acum. Gata, uite, vină în casa mea. Stai un pic. Vină în casa mea. Stai un pic. Stai să scriu aici. Hai, ușa asta nu e bine pusă. Așa. Uite, eu deja stau în Uită-te. e doar un pat. Uite-te. Uite cum am făcut ușa. Ușa e cu sus în jos, hai te invit. Intră. Stai un pic. O să-mi iau un basic desk, chiar dacă nu o să mai am bani, nu stau în cred. Trebuie să văd cât costă un scaun, deci ăsta e 12. Bă, de când o filmăm? De o jumătate de oră filmăm. Bine, gata, facem numai minigame și atât, ok? Ce minigame? Să facem jumătate de oră. Cred că nici nu urmărit, cred că nu o să urmărească niciun om tot videoclipul acesta. Scuze că l-am făcut așa de lung, dar... De ce nu mai joc să un laptop? Ok, Hai, deci hai să facem doar un singur minigame foarte scurt și terminăm episodul, ok? Ești de acord? Mă dă-te pe. Că trebuie timp și bani. Timpul înseamnă Bun, vină după mine. Deci așa, minigame-ul este așa. E de la posibilite. Nu, nu minigame acela.
Nu facem nimic. Nu, ăla cu spirit, cred că deja a trecut 1 minut de convoi. Ia să că nu paharul lui. Yes. Era fix de aici aproape. Nu contează cine. 20 de minute, ce ți-am zis că a trecut repede? 3 minute. Pumpkin smash. Hai, vrei ceva să facem 3 minute? O să scrii efectiv, cred că nu mai uite nici Știi ce putem face, frate? Ce? Putem direct să tăiem episodul până ajunge la... Nu, pentru că nu știu cum să nu știu cum să fac edituri de astea. Nu, doar apeși pe butonul de pauză. După aia nu o să mai se bage timpul și efectiv... Ba da, Nu, adică nu o să mai treacă timpul în sus. O să se oprească timpul de tot până este așa și gata, se taie videoclipul. Deci, pune-te măcar aici, ha? Ok. Și o să revenim după. Ei, am revenit. Și uitați câte secunde mai sunt, hai să numărăm. De când ajunge la 10, ok? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și s-a băgat. Ai zburat, ok, hai să facem. Hai să facem challenge. Să spargem niște doze. Stai, du-te aici, join the pumpkin smash, du-te aici. O, da. Dă exit și intră din nou. Gata, yes. Dă pe yes și gata. Uite, dă-mi pumpkin, uite, te faci. Ne ducem pumpkin-urile astea ciudate. Nu stai un pic, că mie nu-mi mergi. Mamă, trebuie să le iei pe toate. Am făcut 1900, am făcut 2300 școli. Dar nu merge. Dă exit. Exit mini. Și intră din nou în menu. Da, dar trebuie să mă uit în jos ca să-mi arate gustul. Poți să faci așa. A. Am făcut 4000. Deja sunt la 1000. 5000. 6000, 6200, 6400, 6600. Am mai sărit un pic. 6700, 7100. Pentru fiecare să dă câte 100, da. Bă, de ce pierd toate chestii? A, se pune înapoi! Ce tare! O să fac candy-uri! 83! 83. Cu 6300 și mi-a dat și pumpkin. Lol, vezi? Așa. Hai vino Stai un pic, merge ride-ul? Da! Merge ride-ul. Și merge și fly-ul. Ia uite, frate, am două de-astea de ride și de fly. Ok, da. Stai un pic să-i dau un nume. Stai un pic să-i dau un nume și să-i pun Nu mai știu nume la pumpkin. There's up. Nu merge. Hai, spune ceva. Like. O să-i pun... Mersi. Stai un pic că îi pun așa, stai un pic. 34 de minute! Gigi, ok, bine. Hai, deci. Unde ești? Să repede să-i dau dress-up, repede să-i pun niște haine, repede. Nu, trebuie să-i pui niște haine! Unde am pus? Hai, dă back! Stai să-i pun repede. Încerc să-i pun asta? Nu merge, că e pe ăsta special. De-aia nu merge să-i pun? Hai, dă back. Back și... Ok, deci, da, cam atât cu acest episod. Sper că v-am plăcut. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și o să revenim cu live-ul. Pa, pa! Stai un pic, bă! Live? Adică tu zici, frate, că mai stau aici la tine încă o oră. Și până se postează asta, ne punem timer. Nu mai punem timer. Facem acum repede live-ul. De jumătate de oră. Nu, și apoi postezi eu. live ar trebui să fie vreo 45 de minute. Ok, 45 minute. Că mai e timp până atunci, pune azi, doamne, mie să facem. Stai puțin, până când se face ăsta, ok, facem noi live-ul. Creier. Ok,
și pa, pa!